Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Haideți să vedem pentru cei din zodia Scorpion cum va fi săptămâna 9-15 iunie. În primul rând aici văd că urmează niște schimbări. Pe lângă asta mai văd o cheie clar. Sunt niște adevăruri care vor ieși la suprafață sau sunt adevăruri de care voi aveți nevoie pentru a vă clarifica gândurile. Și poate primiți răspuns la anumite întrebări. Pe lângă asta mai văd un călăreț, care acest călăreț aduce vești, schimbări rapide sau o persoană cu impact puternic în viața ta. Dacă ești într-un punct de stagnare, simbolul acestui călăreț îți spune clar că se apropie o mișcare destul de decisivă. Într-adevăr, poate fi vorba de o veste, o propunere, o plecare sau poate chiar o întâlnire care îți va schimba direcția. Ideea este că nu poți evita ceea ce vine, ceea ce urmează. Pentru că acest bărbat, acest călăreț este hotărât să intre în acest joc cu tine și aș putea să spun că este un bărbat dominant. Acest bărbat poate fi și un sprijin pentru tine și inițiere, da, poate fi un profesor, poate un șef, un instructor, fie aduce conflict și lecții destul de dureroase. Se poate întâmpla să existe deja acest bărbat în viața ta și cumva să pretindă că te protejează, dar de fapt nu te protejează, ci te controlează, te manipulează destul de subtil. Da? Deci un pic de atenție la acest bărbat. Se conturează o imagine de tip păun sau chiar flacără, ceea ce este un simbol al renașterii, al frumuseții recâștigate și puterii personale care erupe după o perioadă de suferință. Această săptămână este despre eliberarea unei convingeri toxice. Este despre luarea unei decizii care te rupe de un ciclu repetitiv. Această săptămână, 9-15 iunie, pentru voi cei din zodia Scorpion, este despre trezirea unei voci interioare care nu mai acceptă jumătăți de măsură. Voi știți că trebuie să lăsați ceva în urmă, v-ați gândit deja la acest lucru, dar încă vă e frică să recunoașteți acest lucru sau chiar să faceți pasul. În dragoste e o claritate crudă în această săptămână 9-15 iunie, dar e și foarte eliberatoare. Pentru că aici, în zona de dragoste, îmi apare o siluetă de chip întors sau chiar mască, care este simbolul confuziei sau chiar al duplicității. Dacă ești într-o relație, aceasta e săptămâna în care nu mai poți ignora adevărul. Cineva îți spune ce vrei să auzi, dar faptele nu se aliniază. Sau tu porți o mască. Porți masca femeii puternice, dar îți sufoci emoțiile reale. Aici eu cred că voi aveți foarte mare nevoie de sprijin din partea acestui bărbat, dar
nu știe să vi-l ofere. Sau poate nu vrea. E bine fiecare dintre voi să analizați. Din punct de vedere al finanțelor, aici pot să spun că e cam o alertă subtilă, pentru că avem această formă de buzunar sau săculeț deschis care arată scurgeri financiare mici, dar constante. Cheltuieli pe care le scuzi prea ușor. Nu știu, pot fi, am băgat 50 de lei la loto. Azi la loto, mâine los în plic, poi mâine la pariuri și așa mai departe. Într-adevăr, zicea, e sumă mică 50 de lei, dar, sau mai știu eu cât, dar e constantă. Și când aduni zi de zi, se cam adună sume destul de importante. Ideea este că această persoană profită de generozitatea ta sau de neatenția ta în sfera materială. Poate fi inclusiv un coleg sau o colegă la locul de muncă care îi plătești poate zilnic cafeaua. Și într-adevăr zici, ce e aia? O cafea în fiecare zi. Dar o cafea în fiecare zi, într-o lună de zile, sunt deja câteva cafele bune, nu? Deci, și profită de generozitatea voastră. Pentru că persoana respectivă nu vă respectă dacă voi îi cumpărați cafeaua respectivă sau pachetelul sau mai știu eu ce, ci doar profită și cam atât. În momentul în care îi spuneți că ați uitat portofelul acasă sau nu știu, orice altceva, o să vă zică, bine, ok, vorbim mâine. Da? E bine să faceți acest test și să vă confirmați anumite lucruri singuri sau singure. Așa că a venit timpul să închizi robinetul. Controlează-ți energia și banii cu aceeași fermitate. Nu toți merită acces la resursele tale. În carieră se conturează un drum nou, ceea ce arată o oportunitate care pare mică, dar are potențial mare pe termen lung. E o perioadă în care ai chemarea să-ți schimbi direcția. Te simți atrasă de altceva decât rutina zilnică. E bine să nu-ți mai ignori talentul pe care îl ai, spunându-ți că din talentul tău nu se câștigă, pentru că tocmai acel talent ție îți poate aduce venituri suplimentare. Din punct de vedere al sănătății, corpul tău vrea să vorbească. Pentru că ții în tine prea multe emoții nevindecate. Ai nevoie de odihnă, de somn. Pentru că acum ești în modul de supraviețuire, dar e clar că nu se mai poate continua așa. Nu știu de ce, dar pentru o parte din voi văd că aveți o problemă la unul din ochi. Și nu e neapărat pentru că v-ați lovit sau ceva de genul, ci pentru că organismul îți cere repaus, îți cere odihnă. Se poate întâmpla să nu mai vedeți bine cu un ochi și să nu înțelegeți de ce. Pentru că ochiul este obosit, nu pentru că are oarecare problemă fizică. Mesajul săptămânii pentru voi este că adevărul te eliberează, dar mai întâi te înfurie. Va exista în această săptămână 9-15 iunie pentru voi o ruptură, dar totodată și revelație. Va fi ceva rău ca să vezi ce va urma bine. Vei avea o conversație, o descoperire sau o alegere
care îți va întoarce lumea pe dos. Dar, în sfârșit, vei vedea clar și nu mai există cale de întoarcere, ci va fi doar înainte, indiferent dacă îți va fi greu sau ușor. Dar surpriza va apărea și pentru voi, iar această surpriză va fi o persoană care te va susține exact când nu te aștepți și este o persoană de la care nu te aștepți să te susțină. Fie primești un mesaj, fie printr-un semn care îți confirmă că nu ești singură. Dar e foarte clar că aici la voi ceva trebuie să se termine ca să înceapă ceva nou. Trebuie să treci printr-o anumită situație ca să poți să te eliberezi și să vezi că lucrurile pot merge și în direcția bună și pentru tine. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!